Sunt Mihai Lucaci și fac un spectacol de teatru radiofonic dib la Timișoara despre criza refugiaților din oraș. Parte din cercetarea pentru acest spectacol a constat în întâlniri cu localnici pentru a înțelege noul fenomen. Am fost în Afgan Park și am stat de vorbă cu refugiații adăpostiți în clădirile abandonate. De la bun început am aflat că trebuie neapărat să vorbesc cu Flavius, omul care se ocupă de multe ori de unul singur de refugiații din Timișoara. În acest episod am discutat cu Flavius Ilioni Loga și colegii lui de la Casa Logs, unde tinerii afgani vin să își schimbe hainele, să facă duș și să aibă parte de o îngrijire medicală sumară. Okay. You finish, you shower, finish? Okay, thank you, my friend. Too many people, I'm sorry. Okay, sir, what are you doing? Doctor, money, shower. Doctor, finish. 5 minutes, finish, my friend. Shower today? You have ticket? You have ticket for shower? No, listen. Shower today, finish. You have been here before, yeah? What? You want ticket? Okay, listen. Deci ăla de acolo, băiatul ăla de acolo e pentru doctor, ăla vine cu haine, că este și le zice în 6, nu mai sunt. Close, no come, finish. Give to other people, sorry. Okay, and you? Full voucher? Okay, come here, stay here. Don't stay there. You wait, okay, stay here, yes. You full voucher, okay, my friend, stay here, don't stay there. Okay? Okay, mask, my friend, what are you doing? No mask, big problem. What do you want? You want shower? No, it's okay. I'm good to doctor now, problem, not okay. It's only once, okay? You speak to her? Yeah. O vrei să o întreb tu câte persoane mai ia? Ca să nu așteptăm degeaba. Okay, guys, you. What are you doing? And here. What? Okay, listen, we are closing in 5 minutes. Today's shower is finished, so if you don't wait for showers, you have to go because there is too many people here. Okay? Okay, thank you, please. And you? Yes. What are you doing? How can we help you? What? Charge? Okay, for charge, stay outside. Go outside, come back in 20 minutes. Come on, please, thank you. You? You have shower what time? 12:30. Okay, we're ready to shower. Okay, my friend, you finish? Please, my friend, you keep coming back. Please. Okay, thank you. Okay, and you wait for the program. Da. Yeah, shower What problem? For rush? Not today. Doctor, not I'm today. gonna go and rush. Lașu! Hai să vedem la câte persoane. Okay, you have rush? Cred că oamenii care vin pe picior și trebuie să ținem minte că călătoria din Grecia, odată ajuns oamenii în Grecia, până ajung sau intră sau doresc să ajungă într-o țară Schengen, care e în zona Schengen, deci nu România, călătoria asta nu e așa a walk in a park, zic eu, e tumultoasă, e ascuns prin clădiri, e mers pe jos și cel mai de preț obiect pentru acești oameni e evident telefonul și Google Maps-ul care îți arată întotdeauna unde ești. Cred că eu nu am întâlnit cazuri de oameni care să se fi rătăciți să ajungă în România. Bine, geografic vorbind, oamenii pot încerca să treacă spre Croația și nu pot face asta la fel de mult ca în trecut, cum spuneai și tu, pentru că Croația și-a militarizat granițele și chiar de curând, săptămâna asta, au ieșit primele documentări în presă care au stârnit așa puțină rumoare și la nivelul Uniunii Europene, poate nu destul de mult, dar au stârnit puțin feedback de aceste pushbacks, aceste îndepărtări de pe teritoriul țării înapoi în țara, de pe teritoriul țării unui stat european care este semnatar a Convenției de la Geneva, înapoi în țara de unde a intrat, lucru care e interzis
Adică nu poți să trimiți omul înapoi. Dacă a intrat în țara ta și vrea azil, tu nu ai voie să-l trimiți înapoi într-o țară care nu e semnatară sau nu e în spațiul european. Astea sunt normele europene pe azil. Și au apărut de curând imagini, poate le-ați văzut, cu polițiști mult spus că sunt aceste squaduri de oameni mascați care bat pur și simplu oamenii și îi împing înapoi în Bosnia. Bun, da, hai să plecăm discuția de la o premisă că trecerea acestor oameni sau ajungerea lor spre ce înțeleg ei ca și țară de destinație, ca fiind de siguranță, deci nu există un pasaj, nu există un coridor, nu există o trecere, vorbim doar de trecere ilegală. Deci cumva, de la început plecăm de la discuția asta, cumva vorbim despre oameni care sunt în căutarea siguranței, care au o țară de destinație unde ei cred că vor fi în siguranță și vorbim și despre siguranță economică, e foarte importantă în contextul acesta, deși noi cel mai des ne zicem, dom'le, dacă are ce să mănânce și are o haină pe el, e în siguranță. Nu e așa, oamenii se gândesc și la siguranță pe termen lung și la proximitate, să fie aproape de comunități, de familie. Deci nu e un lucru care se întâmplă și, dom'le, e foarte ușor să treci în Ungaria și va fi ușor și eu pe aici. Discuție în care noi ca și specialiști pe asistență socială, noi încercăm și ne dorim, etic vorbind, să rămânem în limitele legii. Așa că noi nu încurajăm pe oameni să încerce să treacă mai departe frontiera în Ungaria. Noi știm că o mare parte vor încerca să facă asta. Noi intrăm foarte mult în această discuție, încercăm să le spunem să aibă grijă de ei, să nu se expună în situații de risc, să nu-și pună viața în pericol. Aș trece, pentru că tu ai spus puțin mai devreme legat de că avem foarte multe cereri de azil din Afganistan, dacă până în 2019, deci în urmă cu 2 ani, cele mai multe cereri de azil erau din Siria și Irak, pentru că așa e ruta geografică, aceste țări, cum ai spus, afroasiatice, nu afroasiatice, ok, adică toată lumea din Africa și toată lumea din Asia. Da. Cele mai multe cereri de azil am avut din Siria și Irak și pentru prima dată în 2020, când am avut un record de cereri de azil, peste 6.000, aproape 6.200 de cereri de azil într-un an întreg, pe tot teritoriul țării. Bine, pentru noi sună un record, dacă ne uităm în Ungaria sau în Austria sau în Germania, sunt niște cifre foarte mici. Dacă le comparăm și la populația țării, nu e un număr foarte mare. E bine, ăsta a fost recordul în 2020 și pentru prima dată am avut cele mai multe cereri de azil din Afganistan. Iar 2021, pe datele celor de la UNHCR, la finalul lui august au fost deja înregistrate 6.300 de cereri de azil, ceea ce înseamnă că în 2021, în anul acesta, vom avea din nou un record de cereri de azil. După ce a început și s-au întâmplat evenimentele din Kabul cu căderea în mâinile talibanilor, multă lume m-a întrebat, dom'le, câți vor veni pe mine? Și am zis, dom'le, dacă aș avea un glob de ăsta să văd viitorul, prima dată aș vrea să câștig la loto, să avem mulți bani la loc, să nu ne mai stresăm cu finanțatorii, dar nu avem, deci nu putem ști câți vor veni. Dar e interesant că noi, dacă mergem pe același parcurs și avem același număr de cereri de azil, adică aceeași fluctuanță față de lunile trecute, noi s-ar putea să ajungem la 10.000 de cereri de azil anul acesta, fără să vorbim despre oamenii care pleacă acum din Afganistan și a căror călătorie durează câteva luni. 5, 6, 7 din discuțiile pe care le avem noi cu oamenii. În contextul ăsta, da, discuția asta e foarte importantă. Sistemul de azil în România, drepturile acestor oameni, cum sunt ei bine primiți, cum îi tratăm când ajung aici, avem și noi pushbacks? Sunt documentate? Ce facem ca oamenii aceștia să fie tratați cu demnitate și umanitate, așa cum șade bine unui stat european și grozav cum am vrea și noi să fim ca și alte state europene? Where do you want to go? Hungary, Austria, Germany, Germany, Italia, France, Belgium. Germany, Canada. Yeah. Family? No. No family? You just come. And how is it here in Romania? Romania, Cold? 3 days, 3 days. 30 days, 10 days, 5 days, 3 people, 6 months. 6 months, wow, a lot. And Iran, Turkey? Iran, Turkey, Yunan, Serbia, Romania, Bulgaria. No. Did they beat you? Police, yeah? Where? Bulgaria. Bulgaria and Yunan. Uh-huh. Is Bulgaria police be border? Yeah, border police, yes.
And here in Timișoara? No, this police no problem. It's okay? It's night problem. Night sleep, police come, this Center. Ukraine border Mars. Da, poate e o discuție importantă asta legată și de rolul României în tot acest context internațional, pentru că până la urmă oamenii ăștia care vin sau care urmează să vină, și am mai auzit și eu discuții legate de toate aceste rețele și cum oamenii încearcă să scape din Afganistan, tot așa printr-un sistem ascuns, cu cărăuși, pentru că legal nu-i mai ajută nimeni, adică statele cumva și-au cam luat mâna de pe Afganistan și evident vor încerca să scape de acolo, pentru că viața lor este în pericol. Și până la urmă, da, vor ajunge în Europa peste câteva luni, poate și mai mult timp, dar pe de altă parte, cred că este important să vedem că și România are o responsabilitate în toată chestiunea asta internațională. Ei nu vin de nicăieri, așa, din neant. Sunt niște contexte internaționale la care am participat cu armata română în Afganistan, în război, atâția ani. La un moment dat eram chiar exemplu de implicare, viitorul Europei, cum spunea Donald Rumsfeld. You're thinking of Europe as Germany and France. I don't. I think that's old Europe. If you look at the entire NATO Europe today, the center of gravity is shifting to the east. And there are a lot of new members. And if you just take the list of all the members of NATO and all of those who've been invited in recently, what is it, 26, something like that? You're right. Germany has been a problem, and France has been a problem. But just a minute. But you look at vast numbers of other countries in Europe. They're not with France and Germany on this. They're with the United States. Într-un fel, avem o responsabilitate ca stat față de acești oameni. Iar cifrele oficiale de 100 și ceva de afgani care vor fi ajutați de statul român sunt ridicole. 158 plus încă 8 persoane, deci undeva până în 170 de persoane au fost deja relocate pe teritoriul țării. Dar înainte de a vorbi sau de a încerca să găsim un vinovat, cine sunt americanii, că n-au făcut, că Trump a zis că iasă, oamenii au fugit, că România... Eu cred că ideea de azil și de protecția oamenilor care caută azil nu e neapărat e un lucru care ține de responsabilitate sau de obligație juridică, legală. Este foarte simplu. Noi, mințile luminate, ei, mințile luminate în dreptul internațional, au decis că, după al doilea război mondial, trebuie să adoptăm un act legislativ care spune foarte clar: oamenii care sunt în pericol în statele lor, în țările lor și nu pot fi protejați de autoritățile statului, au dreptul să fie protejați de un alt stat unde li se poate oferi, unde sunt în siguranță. E common sense, e un lucru simplu de înțeles pentru noi. Mergem prin școli și povestim, încercăm să explicăm cum funcționează sistemul de azil și spunem foarte clar: domne, bate cineva la ușa ta și spune: lasă-mă înăuntru că mă fugărește unul cu toporul. Ce faci? Îi spui: băi, îmi pare rău, nu e problema mea. Da, unii fac așa, Croația face așa, Ungaria face așa, alte țări fac așa, avem această percepție și în rândul românilor, evident, în mediul tradițional, conservator, naționalist. Să strângem cât mai multe haine groase, mărimi SM, chiar și el, geci, saci de dormit ar fi ideal, trebuie să începem să strângem și saci de dormit, pentru că mulți dintre ei dorm pe străzi și e foarte frig. După aceea, aici avem un colț pentru tratamente minore, precum tratamentul pentru scabie sau dezinfectarea rănilor. Aici se schimbă, după aia merg la duș. La duș au... You want to wash it? No, this one, this. Wait, we check, okay? La duș au timp cam între 8 și 12 minute.
încercăm să fie 8 minute ca să putem să băgăm cât mai multe persoane, pentru că se mai pierde timp și pe drumul până la duș. Și ne dorim să stăm cât mai mult, dar în măsura în care se poate. Acum colega noastră, Hana, care e voluntară, e din Germania, din Berlin. A stat cu noi 3 săptămâni, a fost cu noi pe teren în fiecare zi de joi. Facem acțiune de outreach lângă Oșan, în Calea Radului, acolo pe câmp. Și La Horbach sau la alt loc? Hornbach-ul e un pic mai încolo. Mai încolo. Da, e un câmp acolo înainte de Oșan, chiar la parcare, și acolo stau foarte mulți. Da. Și numai ieri cred că am avut vreo 10 tratamente de făcut. Ui. Cam asta facem noi aici, ca și operațiuni zilnice. Cum în funcție de situații, mai trebuie să, dacă cazurile medicale ne depășesc ca și competența, mai trebuie să îi însoțim la spital uneori, dacă nu vorbesc nici engleză, măcar engleză de bază, trebuie să meargă cineva cu ei. Și consiliere juridică, de exemplu, domnul Dejle de lângă mine ar trebui să facă astăzi un test pentru corona, dar nu are un act de identitate asupra lui pentru că ea a fost reținut și încercăm să-l obținem ca să putem să mergem să-l testăm, ca să-l poată primi înapoi în camp. Are 4 copii după el plus soția, în caz deosebit. Cam asta pot să spun eu despre operațiunile noastre zilnice și pe aici ne întoarcem la înapoi. Majoritatea oamenilor de aici vin din Afganistan acum sau? Da. Marea lor majoritate sunt cetățeni afgani. Solicitanți de azil, marea lor majoritate sunt în trecere, nu stau prea mult pe aici, depinde cum le e norocul. Multe lume va spune, da, ei nu vor să stea la noi. Cunoaștem îndeajuns cum funcționează acest sistem de azil, cum sunt primiți acești oameni, cum motivează sau cum arată România solicitanților de azil că da, România este o țară care are capacitatea să ofere, dacă primesc azil, că asta e o altă discuție pe rata de admisie, are instrumentele să ofere integrare. Da? România are capacitatea să ofere integrare, dar lucrurile funcționează dificil. Probabil că asta e altă discuție despre oamenii care rămân aici, vom vorbi despre cei care sunt pe câmp și cei ce tot vin. Dar cât de ușor e să-ți găsești un apartament dacă ești din Somalia, de exemplu, că avem beneficiari din Somalia. Noi lucrăm și cu refugiați stabiliți în oraș, pe lângă cei ce vin și sunt on the move, spunem noi. Cât de ușor e să înveți limba, cât de ușor e să pui copiii la școală, cât de ușor e să-ți găsești un medic de familie care să te trateze cu demnitate și să nu fie rasist, hai să o spunem asta. Procesul ăsta, cât de bine e pregătit statul român să-l facă, e de fapt o continuare a modului în care îi primim pe oameni. Da. Și atunci, oricât de mult ne place sau nu, oamenii care vin în casa noastră, celor care le-am deschis ușa, că aleargă cineva cu toporul după ei, faptul că ei ne spun la un moment dat, știi, îmi pare rău, ai fost drăguț, apreciez, dar eu o să plec totuși la vecinul tău că la el e mai frumos și e mai bine și mi-arată că o să aibă mai multă grijă de mine. Cred că ăsta e un mare semn de întrebare pentru noi ca și stat. Cel mai ușor lucru este să spunem, dom'le, nu vor. Așa spuneți despre comunitatea romă, așa spuneți despre multe alte comunități, dom'le, nu vor ei, că e ușor să aruncăm pisica la ei. Dar noi, cât de mult facem ca să pregătim o structură și o bază pentru ca acești oameni să pornească de la început. Și avem și asta are și important de menționat, la finalul lui iunie 2021, deci în urmă cu 3 luni, dacă nu mă înșel, UNHCR spunea că în România sunt puțin sub 4.000 de refugiați cu forme legale, adică cei ce au cerut azil, ce au bătut la ușă și au primit protecție din partea statului român, sunt puțin sub 4.000 de permise de ședere emise de statul român. Nu sunt date sau nu există date oficiale sau nu există statistici oficiale sau nu sunt puse la dispoziție cu numărul real de persoane care sunt pe teritoriul țării. Că odată ce oamenii primesc acel drept de ședere, acel statut de refugiat sau protecție subsidiară, ei pot să călătorească în alte state în anumite condiții, nu ca și cetățeni români. Noi nu știm ce număr din cei 4.000 mai sunt încă în România sau nu.
sunt băieți și foarte tineri. Da, sunt foarte tineri, chiar am văzut și astăzi, de la 15-16 ani în sus. Foarte, foarte mulți sunt tineri, foarte mulți. Mulți adolescenți vin, foarte mulți. Și restul, adică restul oamenilor nu ajung în România sau ce se întâmplă? Sau... Nu știu, cred că provin din familii care au mai mulți copii, bănuiesc eu, nu știu că n-am stat de vorbă cu ei, majoritatea nu știu engleză sau câteva cuvinte, deci nu te poți înțelege cu ei decât dacă îți traduce cineva. Bănuiesc că sunt din familii cu mulți copii și atunci părinții îi trimit pe ei fiind mai mari pentru o viață mai bună și să ajungă undeva în Belgia. Chiar discutasem astăzi cu cineva care vrea să ajungă în Belgia, îmi zicea că vrea să ajungă în Belgia. Dar majoritatea vor în Germania. Majoritatea vor în Germania, dar el mi-a zis că vrea în Belgia și nu știa, zice, nu știu dacă voi ajunge acolo, că e mult până acolo. Da, nu știa. M-am mirat și eu că vrea să ajungă în Belgia, că am întrebat, vrei în Germania? Nu, a zis în Belgia. Da. Am înțeles că și în funcție de familie, de cunoscuți, merg pentru că sunt niște rețele și... Da, mă gândesc asta. Da, eu nu sunt de mult timp aici, sunt doar de o lună aproape, cam de 3 săptămâni și nu am prea stat așa de mult de vorbă cu ei, nici nu prea am timp să-i întreb foarte multe pentru că sunt super ocupată cu înregistrarea lor, cu toate documentele. Da, cam asta e. Cum reacționează oamenii la această situație cu care se ciocnesc până la urmă? Și din ce am observat sunt cam trei abordări, să zicem. Prima ar fi una puternică de respingere, nu acceptă, să plece, să nu vină, așa. A doua ar fi una de indiferență, nu ne interesează, nu ne privește pe noi chestiunea asta, și a treia ar fi aceasta de caritate, să spunem, oameni care vor să ajute, care vor să doneze, să dea o masă caldă, să ajute cu haine, poate cea mai mică marjă, și mă gândeam cum vezi tu situația asta? Care ar fi reacția oamenilor și poate mai localizat aici în Timișoara? Pentru că pe lângă faptul că te întâlnești cu refugiați, vorbești cu oamenii ăștia, afli poveștile lor, cred că ai contact și cu localnicii care îți spun ce cred. Eu nu am întâlnit români indiferenți. Românii cam toți au câte o părere. Sau cel puțin față de refugiați. Eu n-am întâlnit pe nimeni să zică, domne, nu știu, nu mă interesează, facă ce vor. Cam toată lumea zice, domne, ori e albă, ori e neagră sau mai multe detalii. Da, eu am mai auzit povestea, nu știu, e problema lor la Timișoara. Ok, în contextul ăsta. Probabil că primarul Timișoarei va fi de acord cu percepția asta, că el tot a acuzat Bucureștiul că ne-au cam lăsat singuri sau, nu știu, în ideea de ce se întâmplă. Deși răspunsul autorităților după aprilie, când am avut o crimă aici în Timișoara care a schimbat cumva lucrurile, a fost o răfuială de asta de tip mafiot, ea zice chiar taliban. Autoritățile n-au ieșit încă cu rapoarte oficiale să spună cum s-a întâmplat. Noi, din ce am vorbit cu oamenii, am vorbit, adică eram acolo și am început să vorbim cu oamenii, toți ne-au spus că a fost o răfuială între doi traficanți, deci cumva un fel de ceva de, exact, tip mafiot. Atunci s-a schimbat foarte mult și a venit intervenția, nu știu dacă mult așteptată de autoritățile locale, că a venit poliția și a strâns pe toți, a strâns într-o zi pe 400 pe toți și apoi au început să-i trimită înapoi în centre, obligatoriu. N-a zis nimeni nimic, deși e o discuție foarte amplă legată de legalitatea, adică dacă oamenii au un drept de libertate de a se muta în interiorul țării. Bine, cei de la Poliția de Frontieră au spus că i-au condus spre centre. Bun, ăla a fost răspunsul despre care zicem acum, să revenim, cumva că așteptăm să Bucureștiul să ne ajute. Eu lucrez de 9 ani de zile cu refugiați și oamenii din jurul meu, cumva asta a fost, așa s-a și născut Logs, pentru că de mulți ani vorbeam în continuu despre oamenii aceștia, despre oamenii care vin și că trebuie să-i tratăm cu umanitate, cu demnitate, cu bunătate, chiar dacă nu înțelegem, chiar dacă nu suntem de acord, chiar dacă sunt de religie diferită, până la urmă e o chestie de umanitate să tratăm oamenii de la egal la egal.
Și când a apărut nebunia și noi am fost acolo pe teren cu voluntari și am început să zicem ceai, deja toată lumea știa despre valorile noastre și am strâns împreună cumva ușor comunitatea asta care este pentru refugiați. Iarăși, asta s-a întâmplat și se întâmplă în toate țările unde au fost numere mari de refugiați. Și în Ungaria. Eu am fost în Szeged în 2015, când a fost acel flux, acea creștere majoră de refugiați și am întâlnit voluntari maghiari care duceau pături și mâncare și acces la dușuri și cumva comunitatea s-a mobilizat să răspundă. Dacă mă întreb pe mine cum au răspuns timișorenii, pentru că noi am fost acolo în acțiune și am fost pe teren și zi și noapte și prin casele abandonate și la poliția de frontieră și cu autoritățile am colaborat și cooperăm. Eu aș zice că răspunsul a fost inedit și incredibil. Nu pot să zic sociologic, domnule, câți din timișoreni sunt pro, cât sunt contra. Da, dar răspunsul oamenilor față de imaginile și povestea pe care noi am spus-o, una care n-a fost de pity, domne, amărâții ăștia. Nu, n-a fost. A fost una despre, oamenii ăștia sunt în curtea noastră, poliția nu are bani să le dea de mâncare, că așa e legislația, hai să nu aruncăm cu pietre. Ar fi fost foarte ușor să aruncăm cu pietre în poliția de frontieră. Doamne, îi țineți pe oamenii ăștia în containere și nu le dați de mâncare. Sunteți așa. Nu, am zis ok, nu e ok ce se întâmplă, vom sări și vom ajuta. Noi am reușit să mobilizăm la un moment dat, calculasem că aveam peste 100 de voluntari implicați săptămânal în cumpărături, pregătit mâncare, distribuire. Cel mai mult am distribuit într-o zi în jur de 360 de porții de mâncare, atât mic dejun cât și prânz și seara, în diferite locații. Asta nu s-a mai întâmplat în Timișoara până acum, pentru că nici n-a fost contextul. N-am avut oameni pe stradă, din nou, noi n-am avut oameni care să stea în clădiri abandonate. Imaginile pe care le găsiți la noi pe Facebook sunt incredibile. Oamenii care s-au adăpostit în clădiri abandonate cu focuri ce mâncau, e teribil, e groasnic. Cumva te gândești că asta nu s-ar întâmpla, nu ni se poate întâmpla nouă și uite, ni s-a întâmplat. Din nou, cumva dacă mă întreb pe mine, eu cred că răspunsul comunității, și au fost și comunități, mesajul nostru a prins cumva și în comunitățile religioase și noi ne bucurăm, asta e grozav, adică noi am vrea să facem o competiție între bisericile catolice, comunitatea musulmană, biserici neoprotestante, anarhiști, oricine, putem să facem o competiție între noi care face mai mult bine pentru cei de lângă noi, e grozav, e fain să ne încurajăm la lucruri bune, nu la altceva. La Aleteia, anul acesta împreună vrem să dăruim pentru 50 de persoane un cadou care să conteze. Ajută-ne să strângem 50 de cutii cu binecuvântări de Crăciun. Poți dona alimente în valoare de 50 de RON care mai apoi să ajungă înainte de Crăciun la oameni în nevoie. Fiecare cutie este unică, tu alegi ce alimente să conțină și dacă vrei poți să o pregătești chiar tu împreună cu familia ta. Pentru achiziția alimentelor folosește lista noastră specială de cumpărături. Să știi că majoritatea oamenilor de aici din oraș nu prea îi acceptă, cel puțin vecinii, din câte se pare deranjează și că stau în față aici, de aia nu putem... Să nu stea pe gazon, dar unde să stea, sincer? Nu avem un spațiu, nu avem o curte interioară unde să-i lăsăm să stea, sau o sală mai mare de primire, de nu știu unde poate să stea. E frig și pentru ei afară să stea, că vin, de seama, toată noaptea cei care dorm în stradă sau în case din astea părăsite stau în frig. Ar vrea să vină să se încălzească undeva. Dar nu putem să-i lăsăm pe toți înăuntru pentru că e mic spațiu. Și atunci nici afară nu pot să stea, nu știu. E un pic de răutate aici, nu știu. Și nu știu de ce. Nu știu, au niște prejudecăți cu privire la ei posibil, deși n-ar trebui. Nu știu, nu putem să-i judecăm pe toți ca fiind teroriști, dacă se ia chestia asta, nu știu ce consideră ei, habar n-am. Dar la unii li frică de ei, chiar li frică. Mie nu, de exemplu, nu știu treaba. Păi ar fi și greu să... Da, exact, ar fi greu să lucrez aici, trebuie să mă stau cu frica în sân că stă cineva în spatele meu, unul dintre ei, sau nu, n-am niciun fel de frică, nu. Sunt oameni, chiar dacă provin din altă cultură. Am avut foarte puțină parte de hate speech. Am primit la un moment dat un mail de ăsta cu înjurături, a avut cineva timp să facă un mail pe Gmail cu înjurătură pentru refugiați. A pus acolo un cuvânt înainte și a făcut un mail special pentru a înjura refugiații și ne-a trimis un mail. A fost unul singur.
Mesaje pe Facebook am mai primit câteva, dar nu foarte multe și ziceam la început că am avut și amenințări cu moarte, am fost și la poliție să depunem, doamne, a fost frică, am avut până la urmă când s-a întâmplat festivalul după un timp de la acest performance și am expus acele tricouri și mesajul ăsta, am avut cu noi polițiști sub acoperire, că ne-a fost frică, doamne, dacă se întâmplă și la noi, că și românii noștri sunt foarte pasionali. Până la urmă n-a venit nimeni și ne-a simțit confortabil. Bun, de la experiențe de genul ăsta în care am mers și am dat cu subsemnatul și am dus amenințările cu moartea primite și tot felul de lucruri pe care le primeam pe nume personal, pe pagina de Facebook, la perioada asta în care oamenii s-au cumva, fiind proximitate, că și despre asta e vorba, dom'le, au văzut aici, au văzut pe copiii ăștia și băieții din Afganistan, fiind cei mai mulți, dom'le, sunt, au niște, nu generalizăm, dar au niște, există ceva special la ei, oamenii ăștia sunt umili, vin dintr-o cultură, cumva, mai ales cei ce sunt paștuni, dintr-o cultură agrară, cu puțină educație, uneori, de multe ori nu vorbesc limba engleză și îi observăm la noi la casa loc zilnic. Oamenii au cumva un sentiment așa de, nu știu, inferioritate cumva, poate se simt într-un fel și încearcă să nu deranjeze și ar vrea să poată să-și continue călătoria mai departe și asta a ajutat foarte mult că n-am avut infracțiuni, n-am avut furturi din magazine, n-am avut lucruri care să fi scos furcile și făcliile împotriva lor. Și, din nou, asta e uimitor și dacă pot să concludez cumva despre percepție, eu aș vorbi despre niște lucruri unicat care s-au întâmplat în Timișoara și sunt zeci de exemple de oameni care au vrut să ajute. Acum, de curând, am avut o doamnă care a murit mama și la 6 luni, asta a fost undeva în vară, la 6 luni de când i-a murit mama, a vrut pomana, ne-a făcut 30 de pachete de sandvișuri cu Coca-Cola și cu șervețele, că așa e tradiția, și să fie ceva și drăguț, și ne le-a dat să le distribuim băieților, nici măcar n-au vrut să vină cu noi. Și acum, când a fost un an, m-a sunat iarăși și a zis, domnul Flaviu, să-mi pregătesc sandvișuri cu șuncă de pui și am mers să caute șuncă de pui, să respecte diferențele culturale. Și am vorbit cu femeia asta, dom'le, e o femeie simplă, adică nu e cineva care să zici că, nu știu, a trecut prin ceva, dar ea a înțeles cumva, băi, oamenii ăștia sunt într-o nevoie și eu dacă tot vreau să fac o faptă bună spre amintirea cuiva care a murit, o voi face pentru ei. Și povești de genul ăsta sunt incredibile. Asta nu s-a întâmplat în trecut. Eu încercam în urmă cu 5-6 ani să fac fundraising pentru refugiați și nu dea nimeni niciun ban. Nu venea nimeni cu haine, că zicea, dom'le, că avem pe ai noștri. Mai auzim asta, că avem pe ai noștri și așa e. Și asta cred că e o schimbare dramatică. Vreau și într-un mod cât de empatic posibil să spun mulțumesc organizațiilor și bisericilor și comunităților religioase care s-au mobilizat în ultimele 2 săptămâni într-un mod absolut exemplar pentru a sări în ajutor în această situație. Au venit și cu mâncare, și cu haine, și cu alte oferte de ajutor către acești migranți și cred că este un exemplu bun despre cum se mobilizează societatea civilă. Din păcate, încă o dată, ar trebui să se mobilizeze și instituțiile statului. So you work as a volunteer Yes. from Germany? Yes. And it's like an NGO thing? I mean, you work with NGOs? Yeah, it's my first time I worked for an NGO. Okay. So I'm a medical student, so I do mostly like the medical part here, and I found the organization in like a Telegram group, and then I wrote them, and then just happened. And so this is my first time actually doing like medical assistance for refugees in an NGO. But you're familiar with the situation from Germany with refugees? Yes, I am definitely, yeah. I mean, it's really different because here people are on the move, and in Germany they mostly stay. But still, it's same like equal things. The camps are shitty. People get treated bad. Asylum law is difficult. So, yeah. And what I talk to people, most of them are very young. Yeah. And they're boys. And like mostly people have scabies. So this is a thing that a lot of people have. And like wound infections because of like bad living circumstances. So and from the road also. Yeah. So yeah, it's difficult. It's mostly like
people who shouldn't be sick that are sick because of bad circumstances, which is, makes me angry a lot of times to see that, 14-year-olds, they don't have to have wound infections, they don't have to have scabies, it's just the circumstances that are terrible that makes people sick. So it's a shitty situation, of course, yeah. And I mean, I do my best, but still, like, there's only two options for refugees here. Either they can come here and I provide the best I can do, but I'm not a professional, or they are sent to emergency room. But usually, like, it has to be an emergency room, like an emergency to send them there. So, yeah. So that's difficult. Sometimes they just send them away if I send people with wound infections to the emergency room. Why? Why they send them away? Because they say, okay, this is not urgent enough, we can't do anything. And also the hospital is like, they are overworked because of COVID. So they send people away, so they are like, they don't have a lot of capacities either. So yeah, it's difficult because I am no professional and they don't have a lot of capacity. So it would be, good to find like more of a network of more doctors and nurses here. And the next person who will come here, she's a real professional, so I'm really glad she comes. I feel like she will professionalize things here more, which is really good and which is necessary. But you helped also. I do my best. I do, of course. Yeah, I take care of wounds and I treat scabies, and for that my skills are enough, I guess, but good luck. Thank you. So this is actually my last day. So. Oh, really? So next week I heard it was really crowded today. Yeah, I mean it's been crowded the last 2 weeks. I feel like it's getting more and more, and especially the shower situation is difficult because also if I treat people who have scabies, they have to shower and they have to wash their clothes because otherwise it doesn't work. So then I say I want to treat your scabies, but I can't because we don't have enough showers. So there's so much more capacities needed also to treat diseases. So let's hope we can expand in the next months. I'm curious about this situation. I mean, what do you think are women and older people? I mean, are they on the road also, or they go on different roads, or they are in Afghanistan, or what do you think? Actually, I don't know a lot because I mostly treat boys and men, so I barely see women, but when I see women, it's mostly like in a family context, and I feel like, the people, like families, they don't live like in Auschwitz area, an abandoned building. Usually they go to camp, but I mean, I heard Flavio say, for example, that he assumes that more women will come from Afghanistan now that the Taliban have the reign in Afghanistan. So maybe it will become more women also on the move, but I feel like they usually use different infrastructure than like young 17-year-old boys do, because also they are like a lot more vulnerable to, I don't know, sexualized violence and many other things. I feel like it's really a whole different thing to be on the move as a woman. But there are families in the camp. In camp, yes. Yeah, but the camp is full right now, so not all families can live there, which is really bad. But I feel like it's especially the families and like younger children and women are especially in camps. But I don't have a... Da, din câte știu, femeile de obicei călătoresc trec granița cu mașina și au transport asigurat, dar bineînțeles că e mult mai scump și atunci băieții care nu își permit. Oricum și chestia asta costă mii bune de dolari sau whatever, să treci așa graniță. Nu știu exact, acum cam jumate sau aproape jumate sunt minori. Am avut și copii de 13-14 ani care călătoreau singuri și cred că în cazurile astea de multe ori au continuat ei fără familie de la un punct încolo sau se întâmplă și să trebuiască să stea în țări pe drum așa câteva luni până familia strânge destui bani să le mai trimită 100 milioane pentru următorul transport sau așa, adică sunt care au plecat de 3 ani și acum ajung aici și tot,
destinația e Germania de obicei, acum nu știu. Și mai sunt și care vor să rămână sau Nu prea. Pentru că toți ne zic când ajung că numai în Croația sau nu știu unde e mai rea poliția ca în România. Că în România, de exemplu, acolo la Oșan, unde, nu știu dacă știi că e un câmp lângă Oșan, unde care nu vor să dormă în camp, dorm acolo, sau care n-au loc din camp, că au fugit din alt oraș. Și acolo am înțeles că odată efectiv s-au dus niște jandarmi și unul stătea la intrare să nu intre nimeni și băteau restul. Deci... Cum e relația asta între refugiați și forțele de ordine, să zicem, sau forța în sine? Da, forță. Am întâlnit și oameni care au fost super mega empatici și dintre oamenii legii. Și am întâlnit și reversul. Acum, noi la Logs documentăm și încercăm să documentăm inclusiv episoade de abuz din partea poliției. Avem tot felul de chestionare pe care încercăm să le aplicăm. Nu avem capacitatea să facem noi foarte mult lobby pentru că ne axăm foarte mult pe asistența umanitară și asta ne ia foarte mult timp. Și datele pe care le găsim le dăm mai departe, în special către UNHCR sau alte rețele internaționale care investigează sau încearcă să documenteze dacă există police brutality. Eu am avut o experiență în martie a fost destul de puternică, în care au fost mai multe persoane care ne-au spus că poliția locală din Timișoara îi abuzează sau îi lovește. Erau allegations, da? Noi nu am fost acolo, nu am văzut, erau acuzații și în sprijinul acestor acuzații băieții ne arătaseră telefoanele sparte, ne arătaseră răni, ne arătaseră sânge pe jos. Atunci noi am ieșit public cu ce se întâmplă și a fost așa un răspuns incredibil. Toată presa a preluat mesajul nostru, evident, era ceva interesant și au început să sune telefoanele de peste tot. Băi, ce se întâmplă, ce ne facem? Poliția locală a negat acuzațiile și ne-au amenințat că ne dau în judecată și au și început câțiva pași să ne dea în judecată. Eram terifiați că ce o să facem. Bine, nu prea vreau ce să ne ia, că nu avem foarte multe lucruri. De atunci am mai documentat episoade de abuz din partea poliției. N-aș intra foarte mult în detaliu, pentru că, din nou, specificul e așa. Oamenii susțin că au fost loviți sau că au fost împinși sau bătuți. Ne arată semne, le vedem. Noi încurajăm pe fiecare să mergem să depunem la poliție imediat sau la procuratură imediat plângeri, pentru că e o faptă penală și toți băieții nu vor să facă asta, pentru că le este teamă. Doamne, le este teamă că vor fi trimiși înapoi în Serbia, le este teamă că nu vor putea unii din ei să-și continue drumul și înțelegem. Noi nu putem pune presiune pe ei și noi nu putem depune plângerea în numele lor pentru că nu am asistat. Și atunci avem un cerc vicios în care avem niște allegations, avem niște semne care, spunea poliția, cineva de la poliția locală, spunea, dom'le, și-au spart ei singur telefonul cu ciocanul să dea vina pe noi, să ne pună să arătăm rău. Da, se poate și asta, că eu n-am fost acolo, eu nu văzusem, eu știu doar ceea ce oamenii ne spun. Dar din nefericire încă se mai întâmplă. Se întâmplă ca oamenii să fie împinși, atunci când încearcă să fie identificați, se întâmplă să fie loviți. Am văzut imagini și astfel de imagini. Din nou, le documentăm și le trimitem mai departe. Atât putem face momentan. Și bineînțeles, ne înfurie la maxim. Pentru că am vrea să nu se întâmple. Da, există niște plângeri, nu sunt oficiale, nu putem să le luăm în considerare, dar poveștile oamenilor în sine, spuse la telefon sau cum au fost transmise, păreau foarte puternice și foarte reale și nu înțeleg de ce adică ar fi o fabulație totală, ai și cazuri diferite, poveștile sunt asemănătoare, adică ceva se întâmplă într-un fel. Și violența asta împotriva acestor băieți care nu se potrivesc cumva din anumite puncte de vedere cu modelul lor, adică și aici este o... Noi am insistat pe mai multe canale și o să insistăm în continuare. Acum noi nu putem pune foarte multă presiune pe
poliție, dar noi am insistat foarte mult să se creeze sisteme de plângeri independente. Pentru că, vă dați seama, dacă, nu știu, eu stau la tine acasă și tu ești rău cu mine, eu trebuie să vin să mă plâng ție. Ar fi fain să existe un sistem separat, independent, prin care oamenii să zică, dom'le, se întâmplă asta, chiar dacă o fac anonim, dar măcar o scriu ei, nu știu, pun o poză sau nu și atunci cumva se pot lua mai mult în considerare. Dar asta e un sistem sau e o idee generală, nu vorbim doar despre solicitanți de azil. În general, victima sau o posibilă victimă ar trebui să aibă o modalitate prin care să nu se adreseze agresorului sau alleged agresor, ci să o facă cumva independent. Și noi vom insista în continuare pentru asta. Cumva, ok, nu se întâmplă, voi spuneți că nu se întâmplă, bun, hai să creăm un sistem în care să lăsăm pe oameni să poată să spună. Și sau să se plângă ei cumva pe o altfel, adică nu te poți aștepta ca omul să facă o plângere la poliția, de exemplu, la gardien sau la polițiști, pentru că, teoretic, acuzațiile lor, dacă sunt sau nu adevărate, sunt împotriva lor. Se pot înțelege foarte multe lucruri de atitudine și așa, adică nu trebuie să proiectăm această imagine că sunt suflete nobile și, adică, da, pot să facă infracțiuni dacă le e foame și să ia o bucată de pâine, da, e justificat. Avem violență domestică teribilă în România, avem violuri, avem lucruri care se întâmplă și sunt groasnice, așa e, da. Da, și inclusiv situația asta pe care s-a pus atât de mult accent cu crima între cele două ganguri, grupări, așa, like, inclusiv asta poate fi înțeleasă la o populație atât de mare și în condițiile astea, da, se mai întâmplă și situații de genul ăsta, dar nu poți să generalizezi și să spui că ia uite ce se întâmplă, au venit toți și ne omoară. Atunci a fost cel mai ușor și ce s-a întâmplat atunci cu crima a fost că așa a fost să fie, a fost filmată. Și evident că televiziunile au exploatat la maxim povestea asta, asta fac ea, asta se vinde. Și cumva imaginea asta, doi oameni ce se înjunghe pe stradă, bine, nu că ar fi o noutate, avem și noi infracțiuni la fel de, poate cu cuțite mai mari și săbii mai puternice, cumva a frapat. Știi ce s-a întâmplat în seara aceea, după ce s-a întâmplat crima, telefoanele mele au sunat în continuu, m-au sunat și de la poliție și de la presă și toată lumea era panicată și noi nu știam ce s-a întâmplat, noi fusesem cu mâncare în ziua aia, dar nici nu-i cunoșteam pe acești domni, nici pe victimă, nici pe ucigași, că apoi noi am știut datele, știam numele lor, ne-am căutat, noi avem bază de date și încercăm să înregistrăm ca să facem cumva un lucru cât mai organizat și să ținem cumva statistici. A doua zi, încă era liniște pe străzile din Timișoara, i-au strâns pe toți oamenii, sau pe o mare parte din oameni, i-au strâns să-i ducă să-i ducă prima oară la investigații. Doamne, să vadă ce s-a întâmplat. I-au strâns pe toți acolo la poliție și au început să le dea drumul pe rând și a venit un băiat la noi și ne-a zis foarte tare m-a emoționat. Eu mă emoționez foarte tare, cumva asta e partea mea, că mă și enervez repede și mă emoționez repede și așa facem lucruri faine. A venit băiatul ăsta și a zis, ascultă-mă, zice, eram și noi panicați, numai ce deschisesem Casa Logs, noi am deschis Casa Logs, cred că, nu mai știu, în 12 aprilie și crima s-a întâmplat, sau ceva de genul, crima s-a întâmplat în 19. Noi deschisesem un centru mic la o casă unde oamenii să vină, să facă duș, în continuare comunitatea să răspundă într-un fel cu autoritățile știind ce facem noi, deci cumva ajutând autoritățile în continuare. Și s-a întâmplat crima asta și eram, Doamne, ce o să se întâmple acum, că nu o să mai avem la cine să dăm de mâncare, o să-i strângă pe toți, ce o să se întâmple cu oamenii. Și vine băiatul ăsta la noi și noi incertitudinea asta și ne zice, ascultă, ne zice, uite-te la mâna mea. Am mai auzit lucrul ăsta, dar cumva atunci în momentul a fost foarte emoționant. Zice, uite-te la mâna mea și uite-te la degetele mele, zice, uite cum 5 degete nu sunt la fel, zice, nici noi nu suntem la fel. Și mi-a povestit că a fost la toaletă la Gara de Nord, unde costă 50 de bani să poți să folosești toaleta, e un privilegiu contra cost, și nu l-a lăsat să intre doamna la toaletă. Că i-a zis că tu ești mafia, să pleci de aici. Și cumva așa e groaznic, omul ăsta a vrut să meargă să nu meargă la toaletă pe stradă sau undeva în spate la liniile ferate și nu l-a lăsat cineva pentru că a zis că uite, voi sunteți mafia, vă ucide și o să ne ucide și pe noi. Și atunci omul ăsta ne-a arătat pumn, nu am făcut noi atunci, l-am rugat să ne lase să spunem povestea. Ne-a zis el, te rog, spune tuturor că noi nu suntem la fel și că, de fapt, nouă ne e teamă de oameni ca ăștia. Pentru că, de fapt, e clar că știm toți cine sunt talibanii. Deci acum, cât de cât pozează
mai pacifiști, nouă ne teamă la rândul nostru de oamenii ăștia. Și mesajul ăsta a fost cumva viral în mediul nostru, pentru că imediat ce s-a întâmplat crima, noi am ieșit imediat și am condamnat, se aștepta la o condamnare evidentă, dom'le, e teribil. Omul care a murit în sine e o victimă și, evident, criminalul, la fel ca oricine altceva, va trebui să plătească drastic pentru ce a făcut. Și apoi am postat mesajul ăsta a băiatului care ne arăta mâinea și ne explica el din spate cum nu l-a lăsat femeia să meargă la toaletă, că deși a vrut să plătească, că e mafia. Și mesajul cumva s-a viralizat pentru că comunitatea noastră și așa, cumva toată lumea ne simțeam puțin, băi, am ajutat așa de mult oamenii ăștia, cumva, nu neapărat din partea noastră, din partea comunității, am simțit-o cu cine discutam, domne, pe cine ajutăm noi, cumva, apropo de așteptare, de ajutorare condiționată. Și noi am și am spus, dom'le, nu, e teribil ce s-a întâmplat, dar asta nu înseamnă că nu vom ajuta în continuare și asta nu înseamnă că oamenii care la rândul lor fug de astfel de lucruri nu merită să fie ajutați. Sau, până la urmă nu e vorba neapărat de merit, dar cumva nu ne vom opri să ajutăm pentru că cineva a făcut un lucru atât de rău. Eu totdeauna spun că povestea asta despre refugiați la Timișoara, și o spun poate și, o spun personal, o spun și numele echipei și le spun și tuturor, de multe ori, sau de cele mai multe ori, hai să punem altfel, ca să aibă mai mult sens. Noi vorbim foarte mult de a ajuta necondiționat. Doamne, oamenii ăștia sunt într-o nevoie și asta e o bază, un principiu de asistență socială. Eu nu aștept nimic de la ei. Dacă oamenii nu ne vor mulțumi sau nu vor fi politicoși sau vor face, nu știu, ne vor fura telefonul sau eu știu ce vor mai putea să facă, eu nu aștept vreun lucru de la oamenii aceștia, ci faptul că noi ajutăm și suntem primitori vine din, sau am vrea să vină din natura noastră umană, dom'le, din dorința noastră de a ajuta pe oricine necondiționat. Și ar fi fain dacă societatea ar fi așa. Dom'le, facem lucrul ăsta bun pentru că așa trebuie, că așa e normal. Nu neapărat că vom avea sau nu vreun răspuns. Și am spus asta cumva că povestea asta cred că ceea ce s-a întâmplat la Timișoara și se întâmplă în continuare, arată mai mult cine suntem noi ca oameni. Da, nevoia este acolo, oamenii ăștia sunt aici, au o nevoie puternică și de mâncare și de acces la dușul și medical și un cuvânt bun sau cu cine uneori am avut de foarte mulți oameni care sunt deprimați și plâng și stăm cu ei, dar cred că povestea dincolo de asta e despre noi, despre cum răspundem noi unei nevoi umanitare care se întâmplă acum. Și poate astăzi sunt ei, mâine vor fi alții, istoria ne arată că se tot întâmplă ca comunități să fie persecutate, poate nu la același nivel și cred că asta e grozav, cumva să înțelegem că povestea nu e așa de mult sau e despre nevoia lor, dar e despre cum răspundem noi sau cum învățăm noi să răspundem unei situații de genul acesta. Acum voiam să te întreb altceva legat de această zonă de autorități. Cum se poziționează autoritățile locale? Aici nu vorbesc de poliție sau... țin minte o declarație a primarului, a lui Fritz, care spunea că, domne, este o problemă națională. Nu ține numai de noi aici, trebuie toată lumea. Adică asta a fost un mesaj foarte puternic într-un fel. Dar tu cum vezi implicarea sau non-implicarea? Dacă Dominic se referă la n-am vorbit, adică n-am detalii aparte, dar dacă se referă la ajutorul statului român ca și stat, când vine vorba despre condițiile de azil, despre procedura de azil, despre modul cum îi primim pe acești oameni, despre buget ca să le dăm 3 mese pe zi, că nu o să se sature oamenii cu o singură masă pe zi, da, sunt de acord cu el. Pentru că vorbim despre un sistem, nu vorbim despre bine, în contextul administrativ cum funcționează în România, față de alte state unde totul e local și, dom'le, primăria se organizează, primăria are buget de integrare, la noi nu e așa, totul ține cumva, nu e descentralizare, poate așa, o discuție interesantă. Deci cumva, da, provocarea asta a numărului mare de oameni ține de o abordare cumva a statului român. Dacă mai punctăm și faptul că în octombrie au intrat 1000 de oameni, în noiembrie au intrat 1000 de oameni și în decembrie au intrat 1000 de oameni, deci au intrat 3000 de oameni în 3 luni. Aceștia li s-au oferit spații de cazare în centrele de azil, sunt 6 în România, printre care și la Timișoara, care în total la acea dată aveau 1000 de paturi. Doamne, hai să spunem că n-au fost 3000, nu s-au suprapus. Da?
deși oamenii cam nu pleacă de pe o zi pe alta, deci cumva oamenii stau cel puțin o lună aici, intră pe procedură, văd ce se întâmplă, unii doresc să aștepte răspunsul. Hai să spunem că n-au fost 3000, spunem că au fost doar 1500 care s-au suprapus. Am avut 500 de oameni care n-au avut unde să doarmă. Și atunci, dacă la asta se referea primarul când spune, dom'le, e o situație pe care trebuie să o gestionăm la nivel național, cumva, cum îmbunătățim sistemul ăsta de azil, cum îi primim pe oameni. Poliția de frontieră îi cazează în niște containere mobile, au avut doar 3, apoi am adus încă 3, a fost mai bine. Spațiile, centrele de carantinare au niște proceduri, cineva din administrația locală nu vroia sau nu era sigur că o să primească banii de la Ministerul Sănătății. Și atunci, deși sumele pentru carantinare erau mult mai mari, cineva dintr-un serviciu a spus, dom'le, noi nu o să cerem banii de la Ministerul Sănătății, că ăștia nu ne dau, că știu ce pățiseră cu un an înainte. Serbia a mai fost când a început pandemia în martie și a mai carantinat niște oameni și primăria din Timișoara nu și-a recuperat banii și era o problemă foarte mare. Acum, nu vorbesc în numele lor, vorbesc doar ce știu, poate mă înșel, sper să nu, pun asterixul ăsta. Și autoritățile din Timișoara au zis, dom'le, noi ne teamă să cerem sute de mii de euro, la cât se ajunge, pe un buget de aproape 300 de lei de persoană. Era cazare, oamenii puteau fi carantinați, cazați în spații externalizate, mâncare 70 de lei pe zi, ceea ce sună destul de bine cu 70 de lei. Și primăria a fost teamă să facă lucrul ăsta pentru că era teamă că nu o să primească bani înapoi, că avuseseră experiența dinainte. Și n-au cerut, și nici în prezent n-au cerut. Toate costurile pe carantinarea oamenilor sunt acoperite local. Cazarea este făcută într-un centru al primăriei, deci nu plătesc în plus, iar fondul de mâncare se alocă în jur de până în 20 de lei de persoană pe zi. De aici și o singură masă pe zi. Nu știu ce s-a mai întâmplat în ultima perioadă, noi nu am mai putut să mai susținem și acolo. Deci dacă și au fost o felul de discuții la Ministerul Sănătății, dom'le, ce facem? Adică au fost 3-4 mii de oameni carantinați în Timișoara, vorbim de niște sume imense. Deci dacă vorbim despre partea asta administrativă, partea de responsabilitate, ar trebui să fie cumva de la nivel central. Noi la grassroots, noi la firul ierbii, noi printre oamenii care mureau de frig în martie am tot cerut, dom'le, hai să găsim o soluție, poate, ok, punem niște corturi, le încălzim noi, dați-ne ceva, dați-ne o sală de sport. Ok, oamenii n-ar trebui să fie pe stradă, oamenii ar trebui să se întoarcă înapoi în centre. Bun, asta lucrați dumneavoastră la sistemul de azil, dar nici eu să mă culc în patul meu, afară să fie minus 3-4 grade, și eu să mă culc și să trosnească lemnele și ce fain e și dorm în pijamale, și cineva de 16 ani, de 15 ani, unor și mai mici, dorm în clădiri abandonate pentru că e așa. Pe de altă parte, ai vedea o colaborare între voi și autorități, adică autoritățile să spună, da, voi faceți ce trebuie, asta e metoda și vă susținem pe voi. N-ar trebui să ne substituim statului și răspunsul ăsta de urgență, de fapt, ar trebui făcut de stat. Și aici a fost o discuție foarte interesantă, tot cu cineva din administrație, un politician care spunea, dom'le, să știți că e grozav ceea ce faceți și ne mândrim și spunem tuturor că e grozav ce faceți voi, comunitatea, bisericile, comunitatea musulmană, voluntari, e minunat. Dar uneori răspunsul acesta din partea societății civile îi face poate pe unii să doarmă mai bine în pantofii lor, că lasă că se descurcă. Și asta a fost cumva și mesajul primarului, înțeleg eu. Cumva că, băi, ne-am descurcat cumva. N-a murit nimeni înghețat, dacă murea vreun copil înghețat de frig sau s-ar fi întâmplat ceva teribil, atunci poate că cineva ar spune, dom'le, de ce sunt oamenii ăștia în stradă? Au loc unde să stea în centru de azil. Și atunci cumva, din nou, rolul nostru ar trebui să fie complementar. Da, noi putem să influențăm, noi putem să aducem know-how și expertiza noastră și vom colabora întotdeauna pe partea asta de expertiză. Ce are și o problemă când mai au și din meritele mangiorilor. Împărțim gloria cu oricine, că până la urmă pentru noi cred că răspunsul ăsta, instant gratitude-ul ăsta, de faptul că, uite, cum ziceam azi, Doamne, ni s-au umezit la toți ochii când am văzut pe omul ăla cu mâinile, era înghețat de frig, tu știi? Și ziceam, a venit pentru un orez, știi? Și poate să zică fiecare cine ce vrea. Faptul că noi am putut să facem
o diferență pentru omul astăzi e grozav, e destul. Așa că dacă vine oricine poate zice, dom'le, Timișoara e grozavă, uite ce am reușit, it's fine. Scuze că m-am emoționat.